A fost interbelicul pentru București o epocă de aur sau o amintire frumos colorată? La probele de ieri am mers impecabil. Frumusețile astea prind aproape 100 de km pe oră. Era un oraș care părea că merge doar înainte. Rog să-mi pregătiți comanda obișnuită pentru dineul de diseară. Noi tragem aici, iar alții doar plimbă mapa. Din Statele Unite sosesc știri despre scăderi importante pe piețele financiare. Bursa din New York a înregistrat pierderi considerabile. Bursa s-a prăbușit. Istoria adevărată este povestea oamenilor obișnuiți, ne spune Studs Terkel, un scriitor american. Bună ziua, dragi pasionați de istoria Bucureștiului! De data aceasta m-am hotărât să urmez acest gând și să vă prezint Bucureștiul interbelic, dar într-o manieră inedită. Nu doar prin prisma clădirilor sau evenimentelor istorice, ci prin ochii celor care au trăit în acea perioadă. Unde locuiau, unde lucrau, cum își petreceau timpul liber și mai ales trăiau mai bine decât o facem noi astăzi? Haideți să aflăm împreună. Bucureștiul pe Marea Unire s-a mărit considerabil, ca și populație, ca industrie, dar și ca ambiții. Era un oraș care părea că merge doar înainte ca totul să se schimbe. Bucureștiul, la sfârșitul anilor 20, trăia încă din inerția unei stabilități construite în anii de după război, în timpul domniei regelui Ferdinand și sub guvernarea liberală, încă puternic marcată de moștenirea lui Ionice Brătian, dar și de contextul internațional favorabil, deceniul rămânând în istorie sub numele de The Roaring Twenties, o perioadă de prosperitate și de dezvoltare economică spectaculoasă. Era un oraș al încrederii, al investițiilor, al viitorului, dar și al contrastelor, așa cum vom vedea. Într-o zi de sâmbătă din vara lui 1929, în halele uzinei Malaxa, sunetul metalic al ciocanelor se amestecă cu al aburului dens emanat de locomotive. O locomotivă masivă tip 230 stă pe linia de probă. Pufăie ușor, iar vopseaua nouă strălucește. Inginerul CFR, Ionel Marinescu, trece printre muncitori, ținând sub braț un dosar cu schițe. Domnule inginer, asta e a treia livrare din acest an pentru CFR, spune un tehnician, ștergându-și fruntea. Marinescu urcă în cabină, atinge metalul fierbinte al cazanului și parcă simte întreaga ambiție industrială a țării. România nu mai cumpără locomotive din Germania, le produce aici, în București, iar uzinele Malaxa deveniseră simbolul industrial al țării. La probele de ieri am mers impecabil, frumusețile astea prind aproape 100 de km pe oră, zise inginerul. Acesta ridică privirea către birouri și vede pe avocatul Cantacuzino urcând grăbit. Îi spune tehnicianului: e a treia oră săptămâna asta. Domnul Malaxa l-a chemat în urgență? La care tehnicianul îi răspunde: știți dumneavoastră cum își obține contractele cu statul. Marinescu pleacă cu un autobuz care asigura naveta muncitorilor din oraș și către oraș. Coboară, se oprește o clipă și privește strada animată. Un tramvai electric se apropie, scârțind ușor pe șine. Plăcuța indică numărul 14. Acesta se urcă și perforează biletul. În interior observă băncile de lemn, ferestre desfăcute de tot. Inginerul se așează și privește pe geam, spunându-și: parcă ieri mergeam cu tramvaiele cu cai. Ce liniștite erau, nu hruiau așa. Anul ăsta le-au scos pe ultimele. Ce amintiri. Acum sunt toate electrice, mai rapide, dar gărăgioase. Tramvaiul era coloana vertebrală a transportului bucureștean, iar linia 14, care a fost și prima linie electrică din București, traversa orașul de la vest la est, legând cartierele muncitorești de zonele centrale.
Tramvaile cu cai circulaseră în București încă dinainte de Primul Război Mondial. Erau formate dintr-un singur vagon și ulterior 2 vagoane deschise, cu perdele subțiri pentru ploaie și vânt, care rare își făceau treaba, iar pălările călătorilor își luau zborul destul de ușor. Dar la mijlocul anilor 20, tramvaile electrice cu un vagon motor și o remorcă au devenit normă. Aveau în sfârșit geamuri, dar vara acestea se scoteau pentru aerisire. Deci, ghinion din nou pentru pălările bucureștenilor. Inginerul Marinescu ajunge acasă pentru prânz. Pe strada lui s-au ridicat blockhouse-uri, lângă case vechi. Aceasta fiind perioada când au început să apară primele blocuri în București, cum le știm astăzi. El locuiește într-o casă tip vagon, într-un cartier ridicat pentru personalul tehnic al căilor ferate române, în Grivița. Acest tip de case aveau camerele așezate în succesiune, aveau o curte îngustă, o magazie, un peti de grădină și latrina în fundul curții. Ionel Marinescu intră, își agață pălăria într-un cuier de lemn. În hol se află o oglindă simplă și câteva perechi de pantofi așezați ordonat. Ana, am ajuns! Ana apare din bucătărie. În spatele ei se află o sobă mică cu o oală pe foc. În casă se simte miros de mâncare caldă. Nelu, bine ai venit! Am pregătit o ciorbiță. Ei se sărută scurt pe obraj. Intră în sufragerie. În sufragerie se află 2 fotolii, o masă solidă cu un radio nou Telefunken și un ceas de perete care bate regulat. De asemenea, o bibliotecă mică cu manuale și câteva volume de literatură. Micuții, Gabriel și Mihaela, copiii familiei, se joacă pe covor. Băiețelul cu un trenuleț de tablă. E clar că vrea să calce pe urmele tatălui, iar fetița cu păpușa de porțelană. Cum a fost la serviciu? Ionel își lasă servieta lângă masă. Ca de obicei. Ana Marinescu este profesoară de limba română la Școala Centrală de Fete, una dintre cele mai moderne instituții de învățământ ale vremii. Ea se așează la masă. Au venit azi reprezentanți din partea domnului Malaxa. Vor să refacă biblioteca, să aducă apă curentă. Nici nu mă mir, din moment ce sora dumnealui este directorul școlii. Of, l-am văzut azi pe avocatul Cantacuzino. Ia 3 ore săptămâna asta. Ah, da, Cantacuzino. Fetița dânsului e la mine, la clasă. Nu știu, dar parcă se pregătește ceva și nu pare bine. În timp ce inginerul Marinescu, împreună cu Ana și copiii, și-au prânzul în liniște, orașul din jurul lor se schimbă. Bucureștiul interbelic se extinde. Terenurile virane de la margine sunt parcelate, iar așezările suburbane mai vechi sunt înglobate treptat în oraș. Dar capitala nu se împărțea doar în bogăție și sărăcie, cum poate ne închipuim, ci și după meserii. Funcționarii și inginerii, mai ales cei ai căilor ferate române, cel mai mare angajator al epocii, se mută spre cartierele noi, apropiate de zonele sale de lucru și de calea ferată. Cartiere precum Grivița, Giulești, Chitila. Ofițerii armatei își fac case militari, aproape de unitățile lor. Mahalalele vechi, Uranus, Antim, Sebastian, rămân ca și până atunci, înghețate în timp, ale muncii zilnice și ale supraviețuirii. Iar centrul orașului, Calea Victoriei, Bulevardul Magheru, Bulevardul Tache Ionescu, astăzi Nicolae Bălcescu, adună elitele, banii și vitrinele modernității. Dar nu toate cartierele destinate elite erau în centru. Cotrocenul devine cartierul preferat al politicienilor, avocaților, profesorilor universitari și marilor funcționari, fiind apropiat de Palatul Regal cu același nume. În seara aceleiași zile, un Ford Model A oprește în fața unei case mari, în stil neoromânesc, cu pridvor sculptat și coloane de piatră, în Cotroceni. Avocatul Alexandru Cantacuzino, obosit, dar mândru, intră în casă și își lasă pălăria în cui. În holul de la parter se afla o scară principală luminoasă și aproape ascunsă o scară îngustă pentru servitori, pe care o menajeră urca în grabă. Majordomul închide discret ușa. Acesta urcă scările la etaj. Holul este decorat cu covoare orientale, tablouri franțuzești și un pian Bösendorfer, la care fetița familiei, Ileana Cantacuzino, cântă încet. În sufragerie, soția lui, Elena Cantacuzino, elegantă, într-o rochie ușoară de seară, citește gazeta Universul. Camera este elegantă, dar fără opulență ostentativă. Mobilierul este din lemn de nuc, canapeaua tapizată cu catifea.
detalii specifice burgheziei interbelice, care vorbesc despre confort și bun gust. Un radio Telefunken de ultimă generație stă aprins pe o măsuță. În fundal, biblioteca are volume de drept, dar și de literatură franceză, o carte de vizită a educației Elenei, absolventă de literatură franceză la Sorbona. Alexandru Cantacuzino intră în cameră. Te-ai întors târziu, iarăși. Mă gândeam că a apărut ceva neprevăzut la Malaxa. A apărut ca de obicei. El își toarnă un pahar mic de coniac, se așează în fotoliu, își desface nodul cravatei. Elena își închide ziarul. E din nou vorba de contracte? Ce altceva? Statul vrea locomotive, Malaxa vrea contracte garantate, dar guvernul s-a schimbat. Cei noi vor să pară curați și caută nod în papură. Aici începe dansul. Nicolae Malaxa construise cel mai mare imperiu industrial privat al României interbelice, fiind apropiat de liberali, iar contractele cu statul erau cheia. Iar cheia se afla adesea la oameni precum avocatul Cantacuzino, conectat politic. Am auzit că țărăniștii vor să revizuiască toate contractele industriale. Se zice că fratele tău e curtat pentru Ministerul Industriilor. Se zic multe, iar eu trebuie să mă asigur că familia Malaxa rămâne în grații. A fost la limită azi. Elena se ridică, îi pune mâna pe umăr. Spune-mi sincer, a fost o zi grea sau e altceva? Nu știu, nu pot spune exact. Contractele se fac, banii circulă, dar parcă toți vor mai mult, mai repede. Asta nu e nou. Nu, dar tonul s-a schimbat. Toată lumea pare grăbită să pună bani în ceva, orice, fără să mai gândească. Poate doar exagerezi. 1929 e un an bun. Bucureștiul nu a fost niciodată mai viu. Teatre, mașini noi, construcții peste tot. Știu, și tocmai asta mă sperie. Euforia asta e preludiul furtunii. Ei, monșer, relaxează-te. Mâine e duminică, mergem în oraș. Familii precum Cantacuzino făceau parte din elita veche a României. Juriști, politicieni, diplomați, militari, prezenți de generații în jurul puterii. În anii 20, legăturile dintre industrie, bănci și stat, consolidate în timpul guvernării liberale, au făcut posibile marile contracte publice și marile averi. Partidul Național Liberal, prin figura dominantă a lui Ionice Brătianu, apoi a fratelui său, Vintilă Brătianu, a guvernat România între 1920 și 1928, o perioadă cunoscută drept decada liberală, o epocă a investițiilor, a încrederii și a modernizării. Dar din toamna lui 1928, puterea s-a schimbat. Iuliu Maniu și Partidul Național Țărănesc au preluat guvernarea, iar regulile jocului au început, încet, să se schimbe. Dar nu toți bucureștenii priveau orașul de la balconul unei vile sau dintr-un apartament modern. La câteva străzi distanță de Calea Victoriei sau de Bulevardul Magheru, viața avea alt miros, alt ritm, alt preț. Găsim ulițe de pământ, iluminate de felinare slabe, copii jucându-se desculți, oameni cărând apă de la cișmea. Aceasta era viața mahalalelor capitalei, cum ar fi Antim, Sebastian sau Uranus. Aici trăiau oamenii care munceau de pe zi pe alta, zilieri, vânzători ambulanți, familii pentru care fiecare zi era o luptă. Pe uliță treceau doi bărbați, unul beat turtă, celălalt Petrică Rădoi, un muncitor zilier. Petrică lăsa pe bărbatul beat sprijinit de gardul curții acestuia, apoi se întoarce spre propria casă, o căsuță modestă din scânduri, cu o lampă cu petrol pâlpâind în față. În lateralul casei vedem o mică grădină, cu ceapă, pătrunjel, usturoi și câteva roșii. "Să ai o seară bună, Lefterică," îi zise vecinul sprijinit de gard. Petrică îl salută și zâmbi obosit. În casa familiei, soția lui, Maria Rădoi, spăla rufe într-un lighean. Pe un scaun se afla o găleată cu apă rece. Podeaua era din scânduri vechi, ușor strâmbe, iar peretele era acoperit de ziare vechi, lipite pentru izolație. Pe masă se afla un radio improvizat, care bâzia slab. Dimineața aceasta face comerț ambulant, ducând coșuri cu zarzavat familiilor care nu se mai deranjează să meargă la piață, iar seara se ocupă de treburile casei. Pe podea se afla o mașinuță făcută dintr-o cutie de conserve și 4 capace cu care se jucau băieții familiei și păpușa fetiței confecționată din cârpe legate cu sfoară. Petrică, ai luat mălai din piață? De seară vreau să fac mămăligă. Am luat, dar iar s-a scumpit. Zice lumea că e abundență de produse, dar la piață mereu alte prețuri. Nici nu mai am cu cine să mă tocmesc.
Maria oftează. La noi, ce-ar putea fi mai greu decât e deja? Petrică se așează, își freacă fruntea obosit. Pe unde ai găsit azi de lucru? La atelierele Grivița. Aveau nevoie de cineva să descarce piese pentru locomotivă. Ia auzi, deci la CFR? Sună a muncă grea, dar mă bucur că ai găsit. Și nu-i tot. Maestrul mi-a zis să vin și luni, când se întoarce inginerul, un domn Marinescu, ci că mi-au nevoie de oameni. Doamne ajută să te angajeze. Poate avem și noi o nădejde pentru ziua de mâine. Să te audă Dumnezeu, femeie. Gata, ți-ai găsit motiv să mergi mâine la birt cu prietenii tăi. Duminică dimineața, Maria pleacă din Mahala cu 2 coșuri de legume și zarzavat. Iar noi mergem după ea pe străzile Griviței, printre gospodării mai bune. Ar vrea și ea să ia tramvaiul, dar n-are un ban în buzunar la începutul zilei, așa că va trebui să meargă pe jos până acolo. Comerțul ambulant era o ocupație comună în Mahala. Comercianții vindeau zarzavat, fructe, lapte, brânză direct la ușa clientului. Era muncă de fiecare zi și pentru fiecare bănuț. Și noi care credeam că Glovo și alte servicii de livrare-mâncare sunt moderne. Plimbarea prin București era totuși plăcută, căci orașul era plin de grădinițe de flori pe toate străzile, îngrijite de oameni și de municipalitate. Ba chiar și noile blocuri întrețineau câte un petic verde. Maria ajunge în fața unei case îngrijite, geamuri mari și peretele alb. Un cățel bine îngrijit latră leneș. Dacă în Mahala duminica însemna treburile casei, piața și grija zilei de mâine, pentru clasa de mijloc și pentru cei bogați, aceasta era singura zi liberă din săptămână și mergeau la biserică la slujba de duminică, iar începând cu ora 12 era ziua orașului, ziua în care Bucureștiul se arăta în toată eleganța lui, ziua în care mergea obligatoriu pe calea Victoriei la plimbare. Și da, de aceea sunt emblematice pentru perioada interbelică acele poze cu strada atât de aglomerată. Maria apasă discret la sonerie. Ușa se deschide. Doamna Ana Marinescu o întâmpină cu un zâmbet politicos. Neața, Marie, ați venit ca de obicei, mulțumim. Maria îi întinde coșul. Cu drag, doamnă, am pus și 2 legături de leuștean, așa cum ați cerut. Răspunse Maria. Doamna Marinescu examinând produsele. Foarte bine, foarte bine. Țin mult la verdețurile proaspete. În spate apare domnul Marinescu, ajustându-și cravata și pălăria. Dragă, ne grăbim puțin. Dacă plecăm acum, ajungem la timp la biserica Stavropolios. Apoi către Maria politicos. Mulțumim, o duminică frumoasă. Maria dă din cap, ușor rușinată, dar mulțumită. Pleacă mai departe pe stradă, cu coșurile în mâini. Într-o zi bună, munca ei putea aduce între 80 și 150 de lei. Atât timp cât avea cui să vândă. Pentru comparație, un inginer precum domnul Marinescu, angajat la căile ferate, câștiga în 1929 până la 6.000 de lei pe lună. Iar un profesor de școală, asemenea doamnei Marinescu, între 2.500 și 3.500 de lei pe lună. Zarzavaturile erau ieftine și așa arătau prețurile alimentelor de bază în București, înainte de criză, conform anualului de statistică al României din 1928-1929. Ca să știm cât însemna asta în banii de astăzi, am calculat și valoarea actualizată. Iar pentru o comparație, culmea de dincolo de ocean, în 1929, un dolar american valora aproximativ 167 de lei. Astfel că v-am putut pune și prețurile actualizate prin raportarea la evoluția acestuia. Interesant este că dacă echivalăm salariile și prețurile din 1929 în banii de astăzi, puterea de cumpărare a unor profesii urbane nu era foarte diferită de România anilor 2014-2016. Dar asta nu înseamnă că nivelul general de trai era același. Adică nu putem concluziona că în interbelic s-a trăit mai bine decât în România anilor 2000, de exemplu. Despre asta vom vorbi pe larg pe parcursul seriei. De la Cercul Militar Național, sau Capșa, spre piața Palatului, trotuarele sunt pline. O mare de oameni ocupă și o parte din carosabil. Mașinile și trăsurile înaintează încet.
După cum am spus, duminica după biserică era ziua orașului, iar marineștii au pornit apoi pe calea victoriei. Ionel și Ana Marinescu merg alături, agale, îmbrăcați elegant. Printre trecători, doamnele purtau rochii elegante din mătase, accesorizate cu coliere, pălării imense decorate cu pene de păsări exotice și, fiind vară, umbreluțele de soare erau nelipsite. Domnii, frac cu veston, cămăși albe cu gulă detașabil și apretat, plus nelipsita cravată, accesorizată cu un ac de cravată a cărui valoare îți spunea cu cine ai de-a face. Pe cap purtau pălărie obligatoriu. Și acum să revenim la soții Marinescu. O mașină americană trece lemn pe lângă ei. Doi ofițeri salută cunoscuți, scoțându-și pălăria. Puțin mai încolo, un lustruitor de pantofi stă lângă lădița lui de lemn. Un domn elegant își sprijină piciorul pe suport. Perea se mișcă rapid, mecanic. Strălucesc imediat, domnule, zise acesta. Ana privește scena o clipă. Ionel îi oferă brațul. Nu spun nimic. Cei doi merg mai departe, admirând trecătorii și magazinele. De spațiul dintre două magazine se rezemau doi tineri galanți, care admirau domnișoarele trecătoare. Trez elegant, șușoti în franceză unul dintre ei. La Rigler, vis-a-vis de Teatrul Național, azi Hotel Novotel, doamnele se opreau la mesele de pe trotuar, beau cafea, mâncau prăjituri, discutau moda și ultimele noutăți. Lângă cafenea o florăreasă către o domniță de la masă. Domniță, hai să-ți dau trandafirii ăștia. Domnița îi face un semn discret cu mâna că nu. Hai că-i dau ieftin, maică. Ce contează câțiva bănuți pentru o prințesă ca tine? Insistă florăreasă. Alții se opreau la cafeneaua High Life. Doamnele gospodine erau fascinate de magazinul de porțelanuri fine ale lui Rosenthal, aflat la ieșirea pasajului Macavilla-Croix, în calea Victoriei. Iar privirile doamnelor iubitoare de frumos erau captivate de magazinul de bijuterii al lui Jaburov. Ana se oprește în fața vitrinei cu pantofi de la Nelu Mihăescu. Modele noi, elegante, din piele de calitate îi atrag privirea. Ionel se oprește lângă ea. Uite, modelul acesta. Ionel privește vitrina, apoi pantofii ei. Sunt frumoși și par comozi. Ana zâmbește, dar face un pas înapoi. Poate, mai târziu. Și avea motive să fie reținută, căci o pereche de pantofi de calitate superioară porneau de la 800 de lei și ajungea la 1200 de lei, adică între 400 și 600 de lei în banii de azi, în timp ce unii obișnuiți erau între 400 și 600 de lei, adică 200-300 de lei în banii de azi. Pe calea Victoriei, marineștii sunt întâmpinați de o vitrină enormă, plină de delicatese importate, conserve franțuzești, brânzeturi elevețiene, mezeluri fine, fructe exotice. Ei trec pe lângă vitrină, doi copii se lipesc un pic de geam, fascinați. Pentru aceștia, băcănia, delicatese comestibile Dragomir Niculescu, era o vitrină spre lumea mare. Intrau rar, dar visau des. Aceasta era situată vis-a-vis de unde se află astăzi magazinul Muzica. În timp ce ei privesc discret, o mașină crem elegantă, Packard, oprește în față. Din ea coboară doamna Cantacuzino și domnul Cantacuzino, impecabil îmbrăcați, șoferul deschizându-le ușa. Bună ziua, doamnă Cantacuzino, zise doamna Marinescu respectos. Bună ziua, doamnă profesoară, ce coincidență! Îi răspunse doamna Cantacuzino politicos, dar păstrând distanța. Aceasta se întoarce către vânzător, care se afla la intrarea în prăvălie. Rog să-mi pregătiți comanda obișnuită pentru dineul de diseară. Voi trimite pe cineva după ea la ora 5. Desigur, doamnă, zise vânzătorul. Ce pentru clasa de mijloc era un tratament, pentru elite era pur și simplu rutina de duminică. Primii optau să mănânce prânzul în familie, în timp ce cei bogați aveau și opțiunea restaurantelor de lux. În spatele vitrinei luxul avea un preț, iar delicatesele importate ajungeau la 150-200 de lei pe 100 de grame sau kilogram după caz, cât o zi sau chiar 2 de muncă pentru un om de rând, după cum vedem în tabelul afișat. Mon cher, după prânzul la Athénée Palace, mergem la Trianon? Difuzează un film american cu totul nou,
Cu sunet? Magnific! Cred că va fi plin până la refuz. Șoferul le deschide ușa. Mașina pornește. Duminica, lumea bună și împărțea timpul între mesele de la Atene Palace, cafenele pe Calea Victoriei și cinematografele nou apărute. Pe bulevardul Elisabeta, trotuarul era plin. Pereții aveau multe afișe colorate, iar o coadă vizibilă se formează în fața cinematografului Trianon. Pe frontispiciu este scris cu litere uriașe: The Jazz Singer, cu sunet, primul film vorbitor în România. În anii 20, bulevardul Elisabeta devenise kilometru zero al cinematografului bucureștene. Un adevărat Hollywood românesc, și chiar așa îi se zicea. Iar cinematografe precum Capitol, Regal sau Trianon erau disponibile pentru cinefili. Până atunci, filme erau în mare parte mute, acompaniate de orchestre live. Publicul adora pe Charlie Chaplin, pe Stan și Bran, marii comici ai ecranului. La cinematograf rulau întotdeauna două filme, completate de un scurt desen animat și de un jurnal de știri. Dar în 1929, pentru prima dată, publicul românesc urma să audă vocile actorilor, muzica și replicile, direct de pe ecran. Chiar și desenele animate începeau să prindă glas, iar numele lui Walt Disney începea să fie pe buzele tuturor cinefililor. Câțiva ani mai târziu însă, în anii 30, musicalurile americane aveau să cucerească marile ecrane, iar nume precum Fred Astaire aveau să devină simbolul ale noii epoci. Șoferul deschide portiera. Coboară familia Cantacuzino, impecabil îmbrăcați pentru eveniment. Mon cher, uită-te, e plin ochi, e ca la operă. Normal, lumea a venit să vadă o minune a tehnicii și noi la fel. Trianonul nu era cel mai avangardist dintre cinematografele capitalei, ci cinematograful Aro. Dar prin difuzarea primului film sonor, era în prima linie a modernismului. Avea candelabre aduse de la Paris, sala amenajată în stil Art Deco și peste 1000 de locuri. Biletele cantacuzinilor sunt verificate imediat, statutul social spându-și cuvântul. Lumina se stinge, se face aproape liniște, auzindu-se numai câte un murmur ușor de emoție. Se aud primele acorduri ale muzicii. Wait a minute, you ain't heard nothing yet. Wait a minute, I tell you, you ain't heard nothing. You want to hear toot-toot-tootsie? All right, hold on. Publicul tresare, o doamnă în față izbucnește. Doamne, vorbește, chiar vorbește. E incredibil, parcă e în fața noastră. Zise doamna în Cantacuzino încântată. Cinemaul fără sunet va deveni amintire. Ține minte ce spun, zise domnul Cantacuzino. Pentru bucureștenii în 1929, fiecare cuvânt al lui Al Johnson era ceva fascinant. În doar 2 ore, orașul intra oficial în epoca filmului vorbitor. De pe strada liniștită se aude glasul vânzătorului de ziare. Ultimele știri, ia ziarul! Primul film cu sunet în România. Ana Marinescu deschide ușa. Ia ziarul și citește titlul cu ochii uimiți. Primul film sonor în România. Dacă merg lucrurile bine, cu ce punem deoparte, poate ne vom permite o viață mai bună și să ieșim mai des. M-ar face foarte fericită să mergem la un film sonor, sunt tare curioasă. Domnul Marinescu pleacă cu mașina colegului de muncă. Aceștia ajung la Banca Marmureș ca să mai facă o depunere de economii. În 1929, pentru clasa de mijloc, fiecare depunere la bancă era mai mult decât bani. Era speranță pentru ziua de mâine, planuri și visuri. Banii depuși în bănci erau reinvestiți de acestea în noile blockhouse-uri ridicate peste tot și în numeroasele afaceri industriale pentru care antreprenorii lor luau credite cu ușurință. Se spunea că nicio afacere nu începe fără girul Marmureș, dar pentru bancă, euforia profitului înlocuise orice valoare a debitorilor. Unii oameni chiar au credit doar ca să-l investească la bursă. Pe scurt, o bulă economică, cum am numit astăzi. Atelierele Grivița erau inima tehnică a căilor ferate române. Aici ajungeau locomotivele noi sau uzate, pentru verificări, reparații și revizii capitale.
Mii de muncitori, mecanici și ingineri lucrau zilnic pentru ca trenurile să nu se oprească niciodată. După ce s-au asigurat că locomotivele noi, proaspete ieșite din uzinele Malaxa, erau perfecte pentru serviciul CFR, inginerul Marinescu le supraveghea transferul acum la Grivița. Fiecare locomotivă trebuia verificată, marcată și pregătită pentru drumurile de fier ale țării. Maestrul se apropie de Marinescu. Domnule inginer, am găsit un om puternic pentru descărcat osile din vagoane. Îl cheamă Petrică Rădoi, dar îi se spune Lefterică. L-am chemat și azi să decideți dacă îl angajăm. Bine, arată-mi ce poate. Lefterică intră în hală, se uită în jur, admiră imensitatea acesteia, locomotivele cu abur și colegii lucrând intens. Bună ziua, domnule inginer, sper să mă descurc. Veți învăța repede, fiecare locomotivă aici spune o poveste, iar echipa mea este dedicată, răspunse Marinescu. Lefterică, fost zilier, tocmai intrase într-o lume nouă. Pentru el, atelierele Grivița nu erau doar un loc de muncă, erau pasul către stabilitate financiară. În hală se aud peste tot ciocane care lovesc oțelul. Se simte un miros puternic de ulei ars, metal încins și cărbune. În centru, o osie grea este suspendată câțiva centimetri de sol, prinsă într-un palan. Lefterică a ajuns în echipa de manipulare și descărcare de piese grele, ajutând la manipularea unei osi de locomotivă de data aceasta. Alături de alți 3 muncitori, acesta ghidează osia pe role metalice și fixează penele. Încet, nu bruscați, dacă scapă osia ne omoară pe toți, zise maestrul din lateral. Muncitor mai în vârstă privește pe Lefterică cu un zâmbet strâmb. Ai grijă, băiete, nu-i muncă de joacă asta, aici nu cari saci. Fiarele stau tone. Am înțeles, domnule, stă atenți, răspunse Lefterică. 2 dintre muncitori schimbă vorbe în șoaptă. Noi tragem aici, iar alții doar plimbă mapa. Dar pentru noi salariul tot acolo rămâne. Celălalt muncitor. Nu-i drept. Dacă am fi uniți și ne-am cere drepturile, altfel ar sta lucrurile. Dar fiecare tace și rapă. Lefterică îi aude. Se încordează, dar nu răspunde. Dar privirea îi rămâne pierdută câteva secunde. Inginerul Marinescu traversează hala cu planșele la sub braț. Se oprește, privește descărcarea osiei. Bine, așa, cu răbdare. O osie defect aici poate dărâia un tren întreg. Privirea lui alunecă spre grupul de muncitori care șușotesc. Le înțelege tensiunea, dar nu intervine. Fostul zilier descoperea că munca la Grivița nu era doar despre forță și precizie. Sur începeau să circule și idei, nemulțumiri, întrebări. Optimismul lui Lefterică se intersecta pentru prima dată cu murmurile unei lumi care fierbea în tăcere. Agitatorii comuniști infiltrați printre muncitori încercau să creeze probleme. Aceștia acționau în umbră, căci Partidul Comunist Român funcționa ilegal din 1924. În camera de zi a Cantacuzinilor. Doamna Cantacuzino sta așezată pe canapea, atentă la radio, cu mâinile împreunate. Domnul Cantacuzino e pe fotoliu, citind ziarul. Vocea crainicului, calmă și sobră. Din Statele Unite sosesc știri despre scăderi importante pe piețele financiare. Bursa din New York a înregistrat pierderi considerabile. Se pare că americanul au probleme serioase. Doamna Cantacuzino ridică privirea spre el. Crezi că ne va afecta și pe noi? Piețele au mai căzut și s-au ridicat. E o știre deocamdată. Guvernul țărănit spune că e o criză trecătoare, că piața se va regla. Și dacă nu se reglează? Nu s-ar putea să ne meargă chiar mai bine. Pentru elite, conexiunile politice sau anumite profesii privilegiate însemnau o protecție în fața intemperiilor economice, ba chiar și profitul de pe urma problemelor celorlalți. Cei care erau aproape de putere nu se temeau de furtună, ci știau să navigheze prin ea. Ana Marinescu stă lângă radio, dă volumul puțin mai tare. Ionel Marinescu citește ziarul, are sprâncenele ușor încruntate. De la radio se aude. Analiștii vorbesc despre o perioadă de incertitudine economică. Marinescu își ridică ochii din ziar. Scrie acele lucruri și aici. Întinde ziarul Anei. Aceasta vede titlul mare. Căderi bruște la bursa din New York. Crezi că ar trebui să fim mai atenți cu cheltuielile? Marinescu nu răspunde imediat. Deocamdată, nu cred că trebuie să ne temem, dar poate ar fi bine să fim mai chibzuiți. Radioul devenise un simbol al progresului. Își făcuse loc în tot mai multe case din marile orașe și pentru prima dată aducea vocea unui jurnalist
sau a liderilor politici direct în confortul căminului. Din 1928, odată cu începerea emisiunilor Societății Române de Radiodifuziune, România a intrat într-o nouă eră a comunicării, iar lumea devenise dintr-o dată mai mică. La un colț de stradă, ușa simigeriei se deschisă larg. Dinăuntru iese un miros cald de aluat copt, care lovește trecătorii ademenindu-i. Simigeriile erau printre cele mai animate locuri ale Bucureștiului, cele mai populare așa zise restaurante de cartier. Erau prăvălii simple, cu o teșghea lungă, vitrine joase și vatră în spate, unde focul ardea aproape neîncetat. Dispunea de mese unde oamenii puteau servi un covric sau o plăcintă. Aici totul era proaspăt, cald și ieftin. Pe teșghea vedem tăvi cu covrigi, plăcinte rumenite, brânzoaice, corăbioare. În fundul sălii, vatra deschisă cu jar roșu și tăvi scoase la rând. Două doamne frământă aluatul de zor. Un domn introduce plăcintele și covrigii de copt în vatră, cu o pâclă de lemn. Lefterică stă într-un colț, cu un covric de susan în mână. Mușcă încet, obosit. Palmele ei sunt încă murdare de ulei. Într-un colț al prăvăliei se află un radio mic, care bâzie încet. În schimb, în sală gălăgia este prea mare și nimeni nu-l ascultă cu adevărat. Dintr-o dată, crainicul de la radio anunță: Bursa din New York a suferit pierderi masive. Un client cu gura plină peste crainic: Iar America, cine pasă nouă? Altul mormăie fără să ridice privirea: Noi ne vedem de sărăcia noastră. Lefterică, în schimb, se oprește din mâncat, șterge gura cu dosul mâinii, se uită spre radio. Nu înțelege exact. Dar ceva din tonul crainicului îl neliniștește. Privirea îi cade pe jos. Lângă teșghea observă un ziar mototolit, murdar de făină. Se apleacă, îl ridică și, mișcându-și buzele încet, silabisește: s-a prăbușit. Strânge ziarul în mână, iar covrigul său rămâne neatins. Radioul continuă să vorbească peste zgomotul din sală. Aceeași știre în aceeași zi, în 3 lumi diferite. Pentru unii era doar o știre sau chiar o oportunitate. Pentru alții, un motiv de îngrijorare. Iar pentru cei mai mulți, un semn rău, greu de înțeles. În 1929, criza încă nu venise, dar București începuse deja să se teamă de ea. E o știre deocamdată. Aceasta a fost povestea fascinantă a personajelor noastre din Bucureștiul interbelic, deocamdată. Ei au cunoscut atât prosperitatea anilor 20, cât și primele umbre ale crizei, de la finalul anului 1929. Dar povestea lor nu se oprește aici. În episoadele următoare vom vedea cum prosperitatea se clatină, cum destinul lor se schimbă și cum orașul însuși intră într-o nouă etapă. Dacă vreți să aflați mai departe ce urmează, nu uitați să vă abonați la canalul meu și să activați clopoțelul. Și acum chiar sunt curios. Dacă ați fi avut ocazia, v-ar fi plăcut să trăiți în această epocă, în Bucureștiul interbelic? Scrieți-mi în comentarii. Abia aștept să le citesc. Pe curând!